Sunt foarte emoționată că mi-am văzut colegii și profesorii de acum 20 de ani, că am revenit la școala gimnazială. Pe unii dintre ei am văzut și la revederea de 10 ani, dar nu am fost în aceeași formulă. Emoțiile sunt foarte mari, amintirile ne-au cuprins pe toți și le-am depănat mai mult decât ne-am fi așteptat, adică cu toții ne-am regăsit foarte bine în ziua de astăzi. Am fost într-un număr mare, din 33 de colegi, am fost aproape 20, ceea ce înseamnă că legătura dintre noi a persistat chiar și după atâta vreme, că au rămas prieteniile sincere ale copilăriei și sperăm să ne vedem mai des de aici încolo. Cel puțin eu așa le-am propus colegilor, să păstrăm legătura mai apropiată de aici încolo, iar colegii mei mi-au dat dreptate. Inclusiv domnii profesori ne-au promis că se vor alătura mai des grupului nostru. Încurajez toți absolvenții, atât de gimnaziu cât și de liceu, de facultate, să facă astfel de întrevederi. Contează foarte mult și cu siguranță fără astfel de momente viața noastră ar fi mai săracă. Ne simțim mai apropiați, ne simțim mai copii, ne simțim că cu adevărat sunt lucruri care contează și că nu am trăit degeaba atâția ani. Suntem foarte bucuroși și, încă o dată, fără să mă repet, vă încurajez pe toți să abordați astfel de întâlniri pentru că contează foarte mult. Cred că sunt lucrurile care contează, printre lucrurile care contează cel mai mult în viață.